Salutare toată lumea, eu sunt MC Maru și sunt la un nou episod pe acest canal. Acest episod este Minecraft, lumea lui Mario. Și cum vedeți, am acoperit aici pentru că mi-era frică să nu vedeți zombie. Am găsit diamant în episodul trecut și astăzi să o luăm. Mi-am notat coordonatele de acestea, uite, acestea sunt coordonatele. Mi-am setat prima spawn point-ul ca să-l știu care sunt coordonate. 558 cu 38 cu 265, aceste coordonate le-am și testat, m-am teleportat la ele să văd dacă sunt ok. Și acum o să luăm diamantele, dar mai întâi trebuie să... Oleu. N-avem... cum se zice? Crafting table, să facem... să facem, cum se zice, tot ce... Atunci o să căutăm drumul spre ieșire și o să ne teleportăm înapoi aici. Eu vă las și o să ne vedem acum. Și am ajuns acasă, cum vedeți aici. O să pun niște torțe. Să prăjesc ăsta. Nu fac, frate. N-am nici, cum se zice, nici de la coal. O să prăjesc 3 bucăți și o să ne întoarcem în mine. Acolo. Și mai punem așa ca să se poată prăjesc 3 bucăți, ca de atât avem nevoie. Avem 2 bețe, mamă, la limita limitelor. S-a fost asta. Și nu știu câte bucăți, sper să fie peste 5. Pentru că am nevoie de... doar dacă ar fi 7 sau 6. 6 avem nevoie. Dar nu cred că există limita. Deci cât o fi limita? Cred că 6 e limita, pentru că 7 n-are cum să pice. Deci 6. Dacă ne-ar pica ar fi Gigileanu. Gata, e perfect. Așa. Golim și noi inventarul. O, uite câte săgeți avem, cred că numai de la... O să avem foarte multe săgeți când o să terminăm ăla cum trebuie. Ok, o să mă teleportez, o să ne vedem acolo, că o să mă teleportez și nu vreau să văd, cum se zice, să... Nu vreau să spun ce să fac un turnul cu... Frate, sunt mai... Oh my god! O să intre peste mine, vrea să mă... De acolo. O să vii tu aici. Bă, ți-am zis că nu! Gata. Vreau mic pe eu, așa. Ăștia pot să mă violeze. Nebunilor. Ok. Nu mă tairă, nu? Fac. Așa. Ok. Făcut în acopul. Și ne vedem în mina. Și cum vedeți, m-am teleportat, vă scrie și acolo, eu bine teleport tu 558 cu 38 cu 265. Ignorați papagalii. O să pun o pauză și să duc papagalii. Și am revenit. M-am închis aici. Vedeți că mi-era frică de zombie. Deci cred că e în patru, da. Și haideți să luăm diamantele, cum multă lume vrea. Ok. Trebuie să fie 6. Atât pot să zic. Deci, sunt 4, cred. Da, sunt 4. Suntem 5, 6. Oh my god, sunt 6. E perfect. Stai. 4. Cât sunt, mă? 4, 8. Stați puțin, cât sunt? What? 10 diamante! Ui! Stai puțin, boss. Cum 10 diamante? Adică vă bate joc de mine, 10 diamante? Oh my god! Mai mult decât perfect. Ok, hai să să căutăm niște cărbune să luăm. Și... uite aici cărbune, ca să ne putem prăji iron-ul. Și în episodul viitor cred că lucrăm pentru ăla, pentru asta.
Cum se numește, mă? Sau facem un live, să facem ăsta de XP, nu știu. Cred că facem un live azi pentru ăsta, pentru cu XP. My god. Eu încercam să sar. Ok. Ne ajunge. Ne vedem acasă. Tot puțin că am greșit. Și ne vedem acasă. Ok, am ajuns acasă. Și să pun asta să se prăjească ca să ne putem face și noi o armurică. Nu ne facem armură pentru că avem nevoie de altceva întâi. Avem nevoie de... De fapt nu, cred că mai bine ne facem armură prima oară. Pun pauză că mă sună cineva și revenim. Și am revenit, între timp mi-a sunat și telefonul, a venit și trenul. Ca să fie treaba toată treaba ca să știți. Să nu, Doamne ferește. Ok, mai luăm iron. Și mai facem pantalonii. Facem chestplate-ul. Mai avem nevoie de căscuța. Adică 5 iron. Și hai să ne facem între timp să mergem să tăiem un copac până se face chestiile alea. Mai ca stai puțin că am lăsat ușa deschisă. Să tăiem un copăcel ca să ne putem face unelte de diamant. Deci eu încă sunt uimit 10 diamante. Nu știu dacă se poate pica, ori fi fost un băguț ceva și cred că a fost un bug, nu știu. Niciodată în viața mea nu mi-a picat 10 diamante, credeți-mă. Deci nu știu cum. Habar nu am. Dar norocul nostru. Cred că mi-ajunge atât lemn, pentru că avem nevoie de pentru bețe. Ok. Uși. Sau de zombie, deci nu mă interesează. Ok. Episodul ăsta va fi un episod mai scurt, pentru că chiar după ce o să fac armura o să închid și episodul și să fac uneltele de diamond. Ok. Să facem pețe întâi. Pac. Deci avem nevoie de un topor și restul diamond îl păstrăm. De un târnăcop, pardon. Diamond târnăcop. Ok, și restul diamondul îl păstrăm pentru că avem nevoie pentru enchanting table. Masa de enchanturi. Ok, și ne facem și armura și suntem perfect. Da, ne trebuie 4 pentru enchanting table. Deci hai să ne facem și o sabie de diamond pentru că... De ce nu? Și o săbiuță să o înlocuim pe asta. Și fix 4 ne-a rămas. 5, scuzați. Ok? Să ne punem și armurița. Și pantaloni, pantofi și căscuța. Stați puțin. Setting. Ok. Unde era la cred că video? Da. Uite-și drăgușunt. Stați puțin, pot să de diamond în mână. Doamne, cam atât a fost cu acest episod de Minecraft. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să lăsați un comentariu. Eu am fost Marius și v-am pupat.